Salutare, m-am dus pe un episod cu Facecam, vom juca Higher Lower Game. Un nou joc foarte cunoscut și astăzi voi încerca să fac un challenge. Vedeți, score-ul meu este 5. Și nu, vreau ca în episodul acesta, până în minutul 8, dacă mi este atâta, să am vreo 5 încercări sau gen atât și trebuie să ajung până la 10, dacă nu voi face un forfeit, adică Ice Bucket Challenge și na. Adică mâine cred că o să filmez asta. Ice Bucket Challenge, pentru că sigur o să pierd, normal, pentru că și la sfârșitul videoului acesta cu Facecam îmi voi arăta fața. Deci am o mască cu nimic, pentru că m-am dus în 2 magazine să caut și numai în al doilea. Gamble, Anonymous sau Missing Persons. Mai puțin, bă. Așa, bă. Cred că mai mult. Tu cât are, mă, ești nebun? Nu mă, cum pică la cap, mă, farmă sau aia sau cine dracu. Scuzați că am lag, numai că am sistemul și toate mă pornite. Cât are! Snapchat-ul ești prost. Hai mă, cu ce nume eu. Puțin. Da. Asta e a doua încercare. Înseamnă că mai avem vreo 3. Boca Junior, care mai mult. Pentru că nu au TV acolo. Samsung are mai mult. Nu știu pe mine este, dar n-are mai mult cu Snapchat. Bret Hart, mai puțin. Nope. Și mi-am egalat scorul. Face Barcelona, echipa mea preferată. Xavi, Messi, Busquets, Iniesta, Pedro, Dani Alves, sau ce? Are Haier. Hai că putem, bă, are mai puțin Roma. Da. Nor. Așa, mă, încă 2 scoruri și putem să facem. Haier. Da, mă, încă un scor, mă. Și am reușit să completez challenge-ul, așa că voi mai face încă vreo 3. Trebuie să mai fac încă 3. Lower. Dacă fac 13 sau 14, joacă german normal. Destul de mult. Hai că mai adăugăm și noi până la 15, ca să nu fim ipocriți. Ai mai mult ganda asta. Hai că mai adăugăm încă 5. I like it, bro. I like you. Deci n-am reușit să fac încă 5. Hai că mai am vreo 3 încercări. Băiatul ăsta mă face like aici, dau like acolo. Cât de mare, bă, cine este, bă? What the fuck? Ce dracu? Bă, dar cine dracu caută familie? What the fuck? Ce dracu e aia? Lol, bun. Karma. Hai. Cine mă caută Karma? Nu știu.
Builder, lower. Are destul, nu? Și... Float. Mult. Hai că mai încercăm încă o dată să fac 10. Nu. Deci în fotbalistul, nani. Chocolate cake. Cine dracu caută un chocolate cake? Vine în cel, mamă, pentru rețetă sau chestii. De doia intră în joc. Cumpăr acum. O să cumpăr. Chestii bun. Betty. Este era un desen manual, dar nu are mai mult. Ca și în FL. UPS are mai mult. Comcast are mai mult. Oh my god. Atât trebuie să fac challenge. Și ăsta e țința de tot până în netot filmul. Valentine's Day are mai mult. 1.000.000 Oh my god. Nu întreg restul are mai 5. Christian Dior are mai mult. Nu are! Și aș vrea să vă mai zic încă o chestie. Și să lăsați întrebări pentru Q&A. Că nu trebuie întrebări, mă, pentru Q&A, că nu. Că nu, o să întrebăm nimeni. Dar are mai mult. Are mai mult. Da, îmi bag piciorul. Nimă, cum pică, mă? Ce nu pică să dau un cadou pe următoare? Mai facem o dată chestia asta în 10 secunde și nu. 10 secunde. Nu, așa că să fie... E minutul, da, fie. Ce vroiam de fapt să vă zic era că asta este fața mea. Probabil mi-ați văzut-o într-un video la Linux Gaming, da. Și nu știu cum să fac chestia asta, dar fac chestia asta așa. Mutăm în couch. În couch am zis. Și dăm X la higher la our game. O să vă aștepte niște surprize. Bă, da, lăsați întrebări măcar, bă. Lăsați și voi întrebări, că nu știu. Eu nu sunt abonat la nimeni de aici. Ba da. Hai să ne vedem canalul meu. Să vedem canalul meu, bă. Bă, cine s-a abonat, bă? Cine s-a abonat, bă, la mine? Că am făcut 16 abonați, bă. Cine s-a abonat? Avem un abonat în plus. Bă, de ce nimeni nu se uită la promovarea Linux Gaming, bă? Bă, eu vreau să fac videoclipuri interesante. Ce prost să învăț pe ITZ Alex. Darius Craft. Dari! Să abona la mine. Tare. Hai că ne abonăm la el. Și gata. Vedeți?